Mai mult decât despre nota, făcând fără de lege, ploi de lacrimi mielul ți-a adus, nici de cum bunule, dar cu tăcere rugându-mă către tine, sărută cu dragoste prea curatele tale picioare, ca să-mi dai iertare de păcate, ca un stăpân milostiv mie, celui ce groiesc, Mântuitorule, de tineciunea faptelor mele, curățește-mă. Femeia, care era mai înainte desunată, de grab s-a arătat înțeleaptă, urând lucrurile păcatului cel rușinos și plăcerile trupului, aducându-și aminte de rușinea cea mare și de osânda pedepsei pe care o vor răbda desunatele și nisipitorii, dintre care cel din tâi fiind eu, mă îngrozesc, dar petrec în obiceiul cel rău, eu nebunul, iar femeia cea desunată, temându-se, sârguindu-se, averit de gravă, grăind către izbăvitorul, iubitorule de oameni și durate, izbăvește-mă de întinăciunea faptelor.